I want to welcome everybody. Vreau să zic bun venit tuturor. So this is the third and final camp meeting in the United States, Aceasta este a treia și ultima and we're întâlnire de joining tabără din you Statele Unite today from California. și suntem alături de voi azi din California. And I know it's Sabbath for some people already, but tomorrow on Saturday Sabbath we'll have two presentations, so there'll be three this weekend. Știu că pentru unii deja este sabat, dar pentru noi mâine, când va fi de What we've done in the sabat last aici, vom avea încă două prezentări. two camp meetings Ceea ce am făcut în ultimele două întâlniri de is that tabără I've asked for participation from the congregation. a fost să cer participarea celor care erau prezenți And I în know adunare. that for people who join online, it can be a little bit frustrating. Și știu că pentru cei care sunt prezenți online este puțin frustrant, So I apologize for that, but here in person, I think people prefer that. At least I do. dar cred că pentru cei care sunt prezenți aici în persoană, cred că preferă lucrul acesta. Cel Okay, puțin with eu that, prefer I'd like să to begin. We've interacționeze. already opened with prayer. Astfel, aș vrea să începem. Deja ne-am rugat. So it's been several weeks since the last camp meeting, Au trecut câteva săptămâni de la ultima and I tabără think it was at the beginning of September that I did a single presentation with the French ministry, but it wasn't in person. și cred că la începutul lui septembrie am avut o singură prezentare organizată de So Ministerul din I'd like Franța, to dar nu a ask fost cu prezența somebody here, personală just a maybe put your adunării. hand up and then you can go to the microphone. What you recall or what you remember from the last camp meeting, which was in Arkansas. Vreau Maybe să go ahead. spuneți ce anume vă amintiți de la ultima întâlnire de tabără care a fost în Arkansas. Cine Either știe some să ridice highlights mâna? or a very short summary of the last presentation. What do you recall we were talking about? Poate să subliniați câteva puncte principale sau să faceți un scurt rezumat. Ce anume vă Mhm. amintiți din ce am Just vorbit go to the ultima mic. dată? And then Alyssa, if you wanted to go too. Ok, persoanele care au ridicat mâna So vor merge la microfon. this is just some admin at our end. When you speak, don't do long sentences and wait till I give you a nod, because it's going to get translated. So you can't just keep on speaking, and try to remember it's being translated and to keep your sentences short and to the point. Thank you. So A dat câteva detalii tehnice. can you hear that online on Zoom? Okay, so try again. And we're going to dig more into that and try to explain that it is not about one people it is about other things that change. So I'm going to stop you there. Can you hear that online? No. Okay. Yeah, so they're picking it up on my microphone, so they can't hear that. So I'm just going to repeat it. So we had a discussion about Sabbath keeping. Am avut o discuție despre păzirea sabatului. Anything else? Okay. Alyssa? That sort of the New Rooms podcast briefly, but made a point that it was a group experience that we were to have. Okay, so I spoke about Sabbath keeping. Am vorbit despre păzirea sabatului. Rezumă ce au zis ei. And Alyssa mentioned about a podcast called The New Gurus. Și cineva a menționat despre un podcast intitulat Noi Guru. This is a nine-part series that talks about
teachers. That's what the word guru means. And it's these new teachers. Și e vorba de o serie de 9 podcasturi și subiectul sau este tematica And the unor point noi that I wanted us învățători. to Asta înseamnă see guru, noi about this învățător. Și ceea ce am vrut eu ca să vedem legat de asta was the tension between individualism a fost această tensiune dintre individualism and corporate or group. și organizație sau grup. As you know, the word guru doesn't just mean teacher, it has a connotation, it's a spiritual teacher. Știm că guru nu înseamnă doar simplu învățător, ci are o conotație cumva spirituală, religioasă. So, to put it simply, Așa că, simplu zis, how do you have access to God? prin ce mod tu ai acces la Dumnezeu sau cum îl accesezi How pe do you have a Dumnezeu? religious experience? Cum ai o experiență religioasă? Depending on how you want to frame it, is it acceptable? Is it good or sufficient? Acceptable, good, sufficient. Depinde de cum vrei să formulezi. Este ceva acceptabil? Este bun? To Este have that experience suficient? on your own, Să ai acea experiență pe cont propriu, individual? or not just a preference, but are we required to have it as a group experience? Și nu vorbim doar de o preferință, ci se cere de la noi. Este o cerință ca noi să avem o experiență împreună, ca un So grup. this is really about worship, Deci subiectul este de fapt închinarea, as is Sabbath keeping, la fel cum este și subiectul păzirii sabatului. and they're addressing two different points. Și ambele se adresează la două aspecte diferite ale acestei chestiuni. This was addressing the issue of how to keep Sabbath, Aici vorbea despre problema de cum anume să ținem how to sabatul, worship God, cum anume să ne închinăm lui Dumnezeu. and this is the same point, Și aici este de fapt aceeași idee, but this is discussing the subject of individualism or corporate activity. dar aici se discută subiectul individualism versus grup organizat. So I'm just going to ask people to put their hand up here, which you won't be able to see on Zoom. Acum voi cere persoanelor de aici să ridice mâna. Who of you favor an individual experience that you can approach God, that you can have a relationship with God, that you can worship by yourself on your own? Who thinks that's Câți dintre voi preferă o experiență individuală, că poți să te închini lui Dumnezeu, că poți să faci lucrul acesta pe cont propriu? who thinks that's good, that's the right way to do it, and they prefer it that way? Cine crede că aceasta este un lucru bun, că este lucrul corect de făcut și preferă lucrul acesta în felul acesta? Okay, so we've got over 30 people. I think only one or two people put their hands up. Sunt aici în jur de 30 de persoane, dar doar unul sau două, And una sau that două it au should be a ridicat group mâna. or corporate activity. Put your hands up. Și cei care cred că ar trebui să fie o activitate de grup, să se facă împreună, să ridicați mâna. So here in our group, over 90% of the people said that it should be a corporate activity, worship should be. Ceea ce au răspuns peste 90% din cei prezenți aici And este what I că wanted to show us, închinarea ar trebui să fie o this has activitate been de a grup. theme or a thought that I've spoken about several times now over the past few months. Aceasta este un subiect despre care am vorbit de mai multe ori în ultimele 9 luni, This shift to individualism, că există cumva această schimbare, această trecere la that we can individualism, manage our own lives in different aspects, but we're focusing on worship. că noi suntem capabili să ne gestionăm singuri viețile în diferite moduri, când vine vorba de închinare, On our own. pe cont propriu. And what I want to suggest, separate to the subject of COVID-19, Ce am vrut să sugerez, separat which de has subiectul weaponized or empowered this COVID-ului, concept of individualism, care de asemenea susține acest concept sau împuternicește acest concept al long before individualismului, COVID ever was on the radar,
Cu mult înainte să apară această problemă a COVID-ului, plans were afoot, were in progress existau planuri în progres to try to direct humanity to have this concept of individualism, to prefer that. ca să facă cumva să convingă omenirea că individualismul este ceva mai bun. And the thing is, in the scriptures, you will never see that model being introduced. It's always a corporate activity. Însă în Scripturi niciodată nu vezi lucrul acesta, este întotdeauna o activitate de grup. And I want to just remind us, whatever lesson you may learn from the story of Noah, Și vreau să vă reamintesc, indiferent ce lecție înveți din was istoria that a lui story about Noe, individualism or a corporate activity? este aceea o istorie despre individualism sau despre o activitate de... Put your hands up if you think it was an individual act, and then in a minute it was a corporate act. Ridicați mâna dacă credeți că a fost o lucrare individuală sau dacă a fost... Individual. Prima dată, dacă a fost o lucrare de grup, a So întrebat, I'm going to repeat apoi the question. individual. So in the story of Noah, Repet întrebarea. În istoria lui it's a Noe, story about salvation. care este o istorie despre mântuire, Is that story of salvation in a framework of individualism, or is it a corporate activity? este cea istorie despre mântuire, o istorie despre individualism sau este o istorie a unui grup? Individual. Unii spun Okay. că e individual, Corporate. individualist și alții spun că este o activitate de So grup. most people think it's a corporate activity. Majoritatea au spus că este vorba despre o activitate realizată de un grup. Could it be both? So Unii spun, da, But it's that că se poate să fie ambele. So Victoria says, could it be both? Victoria spune că se putea să fie ambele I'm going to say yes, I think it could be. și eu voi răspunde, da, cred că ar putea să fie, But I think the point I wanted to bring up, which I think most of you are in agreement with, dar cred că punctul pe care am vrut să îl amintesc și cu care cred că majoritatea dintre voi ați so fi this de is a acord, group or corporate activity. Salvation cannot happen as an individual. este faptul că este vorba de o activitate de grup și că mântuirea nu se poate întâmpla, nu poate avea loc așa ca And whatever singur, ca you individ. may or may not believe about that story, Și indiferent ce crezi sau s-ar putea să nu crezi despre acea and its istorie application to end time prophecy, și despre aplicația ei la profeție, la sfârșitul what's one of the timpului, most troubling and fascinating aspects of that story for you? care a fost unul dintre aspectele fascinante Because for me, din această întâmplare What's pentru voi? fascinating about that story Pentru că pentru mine un lucru fascinant legat de acea istorie is not how few people get through, nu este faptul cât de puține persoane ajung până la urmă să intre în depending on how corabie, you count, how you do your calculations. și depinde de modul în care faci A calculele. large percentage of those people who were saved were sinners. E vorba de faptul că un mare procent din cei care au fost salvați au fost And as Victoria păcătoși. said, salvation couldn't have happened without Noah. Și cum a zis acea Victoria, cred că mântuirea n-ar fi But putut să there se are întâmple sinners fără who are Noe. saved Însă sunt păcătoși cei care au fost salvați. into the new world, into the new earth. Păcătoși care au fost salvați și au And I ajuns think that's a în concept or noua an idea lume, that Christians pe pământul just nou. would never contemplate or even accept as truth. Și cred că aceasta este o idee nouă pe care creștinii nici nu ar concepe-o, că ar putea să fie adevărată. So I don't know what individually you think about that idea, Și nu știu la care individ vă gândiți acum când spun această idee, that we just ignore that part of the story, or it's not going to be fulfilled in that way. nu știu cum faceți, fiecare când vă gândiți la această istorie, ignorați pur și simplu Without acea making parte. any firm conclusions about it, I think there's much more to learn about that aspect of the story
as it comes to corporate activity than we perhaps realize. Fără să intrăm acum în detaliu, cred că sunt încă multe lucruri de învățat în această privință despre acea istorie și despre importanța grupului în viața noastră. Okay, we spoke about Sabbath keeping. Am vorbit despre ideea de a ține sabatul And I was going to say surprising to me, but I don't know how surprising it really was. da, și aș putea să spun că în mod surprinzător pentru mine, dar nu știu dacă chiar atât de It surprinzător. ignited a lot of discussion. A stârnit foarte multe discuții. And if you remember, the point that I wanted us to consider Și dacă vă amintiți, aspectul pe care eu am vrut ca noi să-l analizăm, not să-l luăm în the- considerare, the context or the dynamics of the individual that asked that question, nu a fost contextul acelui individ care a pus acea întrebare. it's not that that person is irrelevant, but I think for our purposes, the reason why they're asking, I don't think it was that relevant to us. Dar cred că pentru scopul nostru, motivul pentru care pune acea persoană întrebarea, nu cred că a fost atât de important sau relevant pentru So I noi. wanted us to focus on not individually why that question was being asked, but corporately, why is that question being asked? Why is it important? Și eu nu am vrut să ne focusăm la modul individual de ce s-a pus acea întrebare, de ce a pus acea persoană întrebare, ci la modul de grup, de ce Because I think sunt this astfel de movement gânduri is în in grupul crisis. nostru. Pentru că cred că această mișcare se află într-o criză. So there are people in the congregation here who are nodding. Sunt persoane aici în adunare care dau din cap And I don't know why they're nodding, because I don't know what crisis they're thinking we're in. și nu știu de ce dau din cap, că nu știu la ce fel de criză se gândesc ei. So in this movement, we speak about shakings often. În această mișcare vorbim adesea despre And the zguduire. shaking, that term, is a spirit of prophecy phrase that Ellen White has given to us. Și această concepție a zguduirii este o expresie din spiritul profetic pe care Ellen White ne-a dat-o. So I'm going to assume we all know what it means when I say there's a shaking in the movement. Și presupun că cu toții înțelegeți la ce mă refer atunci când spun că există o zguduire So în what I'd mișcare. like for people to do is to go back as far as they can into history. We'll begin at 1989. Don't go before that. Ceea ce i-aș ruga pe persoane să se ducă înapoi în timp, început cu anul And tell 1989, me a shaking that happened. și privind înapoi în timp, să-mi spuneți despre o zguduire So we'll care a try to do avut it in loc. chronological order as best we can. Vreau să mergem cumva în ordine cronologică cât de bine se poate. So someone put their hand up where they can think the first shaking that they remember in this movement. Dacă cineva poate să ridice mâna și să spună cam care cred că este prima zguduire care a avut loc And în mișcare. I'm assuming we're all okay that this movement gets created in 1989. So that would be where we start. Este în regulă că această mișcare a fost creată în 1989, cam așa cred toți. Kathy, give me the year first if you can. Dați-mi, dacă se poate, un an. That's fine. I can hear. 2000. So Kathy said the first one that comes to her mind is 2014. Primul care îi vine în minte este And anul how would you, what was the 2014. dynamic of that shaking? If you can give me perhaps a waymark or what happened? Poți să-mi spui un marcaj sau ce s-a întâmplat? The ministries that had come together with for America. So 2014, there was a split between, we'll just say
În Path of the just. 2014 a fost o ruptură, am putea să spunem, cu cei de la And Path of There the may have been Just some other associated people with that. și poate că mai sunt și alte persoane asociate cu asta They leave the movement. care au părăsit mișcarea. Kathy, what was the cause of that split? Katie, care a fost cauza acelei separări? Just simply. So Kathy says it's the book of Joel that did it. Katie spune că avea legătură cu cartea Ioel. So she says it was a doctrinal problem over an understanding in the book of Joel. Katie spune că a fost o problemă doctrinală legată de modul în care era înțeles un subiect Okay, din so I'm cartea going to Ioel. move on. Gloria? Păi, mulțumesc, Katie. Următoarea persoană, Gloria. Or? Okay, so Gloria has just given a bit more detail. She says in the book of Joel, it speaks about locusts, and there was an argument. Ea spune că în cartea Ioel se vorbește despre lăcuste și că a fost o controversă Who the locusts represent? Islam or Babylon? legat de pe cine anume reprezintă lăcustele, Okay, another one. Islamul sau Babilonul. Alison. Alison? So it's the same one you're referring to? Te referi la aceeași? Is it the same year? I'm saying is this. Okay, so De another aceeași an? Da? split that happens, Alison said, is about public evangelism. O altă separare care a avut loc, spune Alison, este legată de subiectul evangelizării Who left the publice. movement over that, Alison? Cine a părăsit mișcarea în acel Who context? split? Cine au fost cei care au părăsit, care s-au separat? Can you give me examples of who the everyone else was? Poți să-mi dai un exemplu despre cine au fost acei ceilalți? So they're all part of the just people? Au fost tot So persoane din You're Path saying of the that Just? they left because of public evangelism, not because of Joel. Vrei să spui că ei au plecat datorită subiectului evangelizării publice și nu cartea Okay, so lui Ioel? Alison says people from Path of the Just split over the book of Joel and also over public evangelism. Ea spune că e de părere că ei au plecat cu privire la ambele subiecte, adică din motivul că erau de Anyone acord pe else? ambele, erau de Maybe acord pe another ambele s- subiecte. Another one split. Și cartea lui Ioel și evangelizare publică. One before Altcineva? or one after? Poți să-mi spui despre o separare care a avut loc înainte sau una care a avut loc după? I didn't see who that was, sorry. Oh, 2019? 2019. So 2019, gender equality. So that's the subject. Subiectul egalității de gen. And who's splitting? Who's leaving or? Și cine se separă? Cine a fost Okay, cei so care this is s-au separat? the split with FFA. Aceasta a fost separarea cu cei de la And it was Future of regarding America. gender equality, you say. și avea de-a face cu subiectul egalității de gen. Anyone else? Altcineva? Before 2019, I'm not sure of the year, but there was a split over the nature of man. 2017. Okay, so 2017 2017
It's about the nature of humanity. Despre natura who's omenescului sau split? omenirii, natura. Okay, so this was individuals that had that separated from us. Da, în acest caz nu a fost o grupare, ci anumit indivizi So care maybe not s-au, everybody's aware of that. It wasn't s-au as separat. publicized or as it Poate wasn't nu a toată big lumea fan piece, so știe maybe de people didn't aceasta, realize. pentru că plecând doar anumiți indivizi, poate unii nu și-au dat Can I say seama something here? că s-a întâmplat o separare Da. pe acel subiect. Any more thoughts? I'm going to put individuals. How come you didn't put Eatonville? De ce să nu trec Eatonville? Sau ce zici? I'm going to put Eatonville. That's just a fellowship. Voi trece aici Eatonville, este vorba de o adunare despre so un we've got grup, three cei so de la far. Eatonville. Avem până acum 3. Kathy McGraw at the back, you had your hand up. Cathy, mi se pare că ai ridicat mâna. Okay, so we're making it sound bad. It was international. Can't talk about international things in America. Sorry about that joke online. So I'm going to put 2016 because I'm international. Voi pune și anul 2016 pentru că este And ceva that's quite a significant internațional. one, by the Pentru că a way. fost o separare destul de semnificativă. Gloria, 16, you're going to do for us? Gloria, ce a fost în 2016, știi? Give me the year for that. Okay, I-a so spus anul, Gloria said alt something, an, and I'm just going to 2015. hold on to what she said and not translate it yet. Voi aștepta un pic înainte să traduc ce a zis Gloria. We're going to look at International 16. Prima dată Alison. ne uităm la anul 2016 pe plan internațional. Alison. So I don't think the French ministry split in 16, no. Nu cred că cei de la Ministeriul francez s-au despărțit în 2016. Nu. We talk often about two major battles. Noi vorbim adesea despre două bătălii majore From ancient history. din istoria antică. Raphia and Panium, or Panium, depending. I say Panium, but I agree with you. It's the proper way to say it, Panium. So Raphia and Panium. Raphia și Panium. So that's your clue. Acesta este indiciul tău, ideea pe care o ai legat de 2016. Was that 2016? So I remember they were in Canada in 2017. I was before they left. Okay, so 2016 isn't that. So we agree with that. So I Deci led you astray. I 2016 made a mistake nu on a that. fost asta. 16. Who leaves the movement in 16? Cine a părăsit mișcarea în 2016? What did you say earlier, Gloria? Yes. So Gloria was correct. Gloria a avut dreptate. This is the wheat and the tares. A fost subiectul So this comes up at grâului și 9/11 in neghinei. Germany. Subiect care ajunge să fie discutat în Germania. So that's September. În septembrie, 19 septembrie în Germania. And by December, Și deja we've had în a shaking decembrie over this subject. a avut loc o zguduire pe acest subiect. And who's the casualty? Și cine e victima? Mark Bruce. Yeah, so is that what you're going to say? Mark Bruce. Oh, it was Mark Bruce. Mark Bruce. So he leaves the movement at the very end of the year.
Cine părăsește mișcarea chiar la finele acelui an? He's not the only one, but he's the sort of the key person because he was the de facto teacher of this movement at that time period. If you were familiar with the activities at FFA, so Deci, we'll go on to 2017. da, Are we el a here in fost 2017? un învățător reprezentativ al mișcării în acel So we spoke. moment. Și acum mergem la anul We spoke about 2017. the nature of humanity, Eatonville, Am vorbit despre natura omului sau natura omenirii și Eatonville. and so there's another one which is Raphia and Panium. Dar a mai fost un subiect și anume I think Raphia și that's Panium. 17. Și cred că a fost tot în 2017. Is there an album? So yes, I think the Alabama group leave in 2017 as well, I believe. Cred că acel grup din Alabama a părăsit mișcarea în 2017 de And that's a asemenea. significant event. Și a fost într-adevăr un eveniment And semnificativ. the people who went to the early part of Daniel 11, who I will say discovered this, Și persoanele care au studiat acea parte anterioară de la Daniel 11 și au descoperit at the practic same aceste time două that Mark Bruce is bătălii, leaving, în aceeași perioadă când Mark Bruce părăsea they end mișcarea, up leaving as well. și ei au ajuns să părăsească. Yes, so this is a couple from the United Kingdom, Charitu and Kimberly. E vorba de un cuplu din Statele Unite, dacă bine Kimberly, țin yes. minte. Aaron, Ceau, you had you hung up Kimberly. ages ago. Which Era one? vorba, da, de un soț și o soție. So yes, let's put Tree of Life. That's better. În loc de Mark Bruce, am putea să spunem Ministeriul Tree of Life. Okay, so we've got 14, 16, 17, and 19. Deci deja avem 2014, 16, 2017 și Can anybody think of 2018. something that happened before? Vă puteți gândi, vă vine în minte de ceva care s-a întâmplat înainte? No. Well, it has to do with you. Give us the year. thing where an issue of a shaking, I only know it from what it's told, but because of 2012, Okay, so we've got the year 2012, A fost anul 2012 and there's a shaking, and și it's are loc o zguduire me. I don't have a ministry. și mă implică pe mine. And what's the shaking about, Kathy? time setting and Sunday law. Time setting and Sunday law. Da, a fost subiectul punerii de date, setării de date Did și anybody have their alegerii hand up or wanted to make a duminicale. comment? Did I miss anybody? Okay, so we've got 2012. This is that's the person, and the subject is the Sunday law, which is 2014, and time setting. Da, aceasta este persoana implicată, este subiectul legii duminicale și setării de date. Okay, so before we move on either side, I just want to make an observation. Înainte ca să mergem mai departe, vreau să fac o What you'll observație. see in these years, that there are multiple things happening. Sometimes it's not just a single shaking or single issue. Ceea ce putem vedea în toți acești ani este că sunt mai multe lucruri care se petrec în același timp, nu e vorba de doar de o singură zguduire, And the other thing I want us to point out, which nobody has so este un far, singur subiect. Și un alt lucru pe care vreau să-l punctez, pe care nu l-a amintit nimeni when we până tell a acum, story, we always have, I'm just going to use the word which I don't like to use, an agenda. atunci când noi povestim ceva, întotdeauna avem în minte cumva o agendă, un fel de A o nice idee word would be a preconcepută perspective. sau o perspectivă. Da, o perspectivă ar fi un cuvânt mai potrivit. And all of you have been gracious Și fiecare dintre voi ați fost because you've made all of these Îngăduitor cumva. shakings pentru că ați
făcut din toate aceste zguduiri doctrinal. o problemă These are doctrinală. all doctrines. Ați zis că în fiecare caz este vorba de o problemă I'm doctrinală. not saying we're going to go through this exercise, Nu spun că vom merge acum prin but it acest would be very exercițiu, easy for me dar ar fi foarte ușor pentru and mine many of you și poate pentru mulți dintre to go voi through each one of these să mergem prin and give me fiecare din another reason for aceste that shaking. prezentări, zguduiri și să And it has dăm un alt nothing to do motiv with pentru theology aceasta. or doctrine or prophecy. Un motiv care nu are nimic de a face cu doctrina, cu profeția What's it to do with? sau cu vreun subiect, ci cu ce anume are de a face. Leadership. Dana said leadership. Cu subiectul Anyone conducerii. else? Altcineva? Communication. Communication. People don't communicate well. Ideea de comunicare, că oamenii nu știu să comunice sau nu comunică Alyssa. bine, Personalities. sau mai se spune că e o problemă People de don't get on well personalitate. together. Oamenii nu se înțeleg așa de bine. Penny. Penny, Culture. spun că este și o problemă de cultură. This international thing that we mentioned a minute ago. Această problemă internațională pe We care spoke am about menționat-o, international affairs, which is a cultural issue. e vorba despre chestiuni internaționale și atunci intervine Anyone și else? problema culturală. Truth is doctrine. A Alison. zis că adevărul este Pride. doctrină sau învățătura. Da? Now Unii we're au mai zis că getting e in the subiect mud al, now. Now we're going to start slinging mud. subiectul Kathy. mândriei. Hurt feelings, Chiar mai spune că mai a fost adus which în is related discuție to personalities and perhaps even culture. sentimente rănite și asta are cumva, Okay, se so include it în comes subiectul down to me then, personalității 'cause no one sau has cel said al it yet. culturii. Nimeni n-a spus și voi spune eu, dacă nu. Gender. So Faptul why că do you au say gender? nu, subiectul genului. De ce spui genul? I just remember what Elder Jeff said regarding Elder Jeff's comment about why is it she the one who has to be teaching that subject? Okay, so your name, sorry? Well, Bell said that it's about gender because Elder Tess made a comment about something that Elder Jeff had said. Am înțeles exact numele, deci persoana zice că Elder Tess a făcut un comentariu despre ce a spus Elder Jeff și că which was related to a her reieșit gender, when că she speaks about the subject of gender equality. că de fapt problema celor de la Future for America sau lui Jeff era Okay, so genul for me, a theme that runs through all și of this subiectul is the egalității. M word. Dar pentru mine, tematica Go, Penny. care are loc de fapt în fiecare din această zguduire este un cuvânt care începe Okay, so nationalism is the N word, naționalismul. and Oare bine my am accent înțeles? isn't very good. It's the M word. N? Zice? Să vedem ce scrie. M. And M stands nu se înțelege for bine. money. Este cuvântul care You go începe through cu all of this M and you'll see și anume a bani. really clear trail of money. Dacă parcurgi fiecare din acestea, vei vedea că are foarte mult de obviously face money cu comes in different banii, forms. în mod clar. Și subiectul banilor vine în mai multe moduri. And you can clearly connect, which someone said, power connected to money all the way through this. There's a power struggle going on. Și se poate vedea că, de-adevăr, este o And luptă when I pentru say money, putere, it's not just cumva. literally people are, fighting who gets paid the most or where the money goes. Și când spun bani, nu înseamnă că oamenii se luptau între ei ca să But obțină mai money is mulți to do with bani, inequality.
însă subiectul banilor are de face cu And it does tend inegalitatea to be the people who've got the most money have the most power. și lucrurile erau cam așa, oamenii care primeau cei mai Okay, mulți so the bani aveau point I cea mai want to mare make putere. is that running through all this, it's not just a doctrinal issue. There's a personal or an interpersonal aspect to all of these shakings. Da, am vrut să spun că în toate aceste scudiri a fost și un aspect interpersonal, nu are de face doar cu partea And doctrinală, everyone who left, și că toți cei care au părăsit, did they say, "Oh, I'm leaving because I'm wrong"? a spus vreunul din ei că, știți, eu părăsesc No, mișcarea they pentru leave că am because they know they're correct. eu sunt Or they greșit. Ei părăsesc tocmai pentru că ei cred că And they sunt said, corecți și spun it's better that I go and have an individual experience than a group one. că este mai bine ca eu să mă separ și să am o experiență individuală decât să am o experiență cu acest So we grup might call it sau- power or culture or personalities, indiferent că motivul este puterea sau îl numim puterea sau cultura sau and people might personalitatea say that cuiva, they're leaving over doctrine sau poate unii spun că ei se separă datorită învățăturii or worship. sau subiectului închinării, And I'm not saying that's not true, iar eu nu zic că asta nu e adevărat, but what I want us to consider însă ceea ce vreau ca să luăm is în how far considerare you are willing to go with your neighbor este cât de departe ești dispus să mergi cu aproapele when you tău don't agree on something. atunci când nu ești de acord cu el în Because what un happens anumit in all of subiect. these shakings Ceea ce s-a întâmplat în toate aceste is people scutuiri prefer an individual experience, worship experience, than a corporate one. este că oamenii au ajuns să prefere o experiență de închinare individuală And people nu will una argue de that they grup. can't sear their conscience. Și oamenii spuneau că ei nu pot să-și calce So pe sear means to conștiință. burn or to go against your conscience. Da, se referă să mergi cumva împotriva conștiinței tale. And I want us to realize that you can't separate the personal from what I'm going to call the political. Și oamenii susțin că nu poți să separi personalul de ceea ce eu voi numi politic. And what I've just done there is slightly manipulated the usage of those terms because we've discussed them in an earlier camp meeting. Am manipulat puțin felul în care folosim acești termeni, pentru că am vorbit despre ei la o tabără So anterioară. people split, they separate Deci oamenii se separă because they're unhappy. pentru că nu sunt mulțumiți And they're unhappy because they don't agree on the truth, și nu sunt mulțumiți pentru că nu sunt de acord cu un anumit adevăr or there's a power struggle, sau este o luptă pentru putere or what we'll call an interpersonal conflict. sau ceea ce am putea numi un conflict interpersonal. And before you even had that conflict with either a group of people or an individual, Și înainte ca să ai acel conflict cu un grup de oameni sau cu un the individ, technology, the dynamics was already prepared deja, practic, dinamica era to allow you to go down that individual path. deci, tehnologia dinamică deja era pregătită ca să-ți permită să mergi pe acea And cale a still individualismului. feel that you have a level of integrity, independence and honesty. Și totuși să simți că tu ești integru, că ești onest, adică că poți să studiezi cumva individual și să So te you simți believe că, that you can hold on to the truth by a thread, că tu poți totuși să te ții de adevăr, așa ca de o claim to be true to your ață, ca de un conscience, fir, și să simți că tu ești while at the same cinstit cu tine time, însăți, cu conștiința ta, I'm going to say sinning. chiar dacă în același timp And the sin that's Păcătuiai. being committed by
the person Și păcatul la care mă refer că îl făcea acea persoană is that they believe that they can have salvation as an individual experience, not a corporate one. a fost să creadă că ei pot să aibă mântuire, să ajungă la mântuire ca și indivizi și So whether you see it as a fără a fi political nevoie de or a grup. prophetic issue, Așa că fie că vedeți ca o problemă or profetică a sau o personal problemă, or interpersonal one, n-am înțeles ce a zis al doilea lucru, sau you ca don't o get on problemă with the personală person, or sau there's a power interpersonală, struggle, sau fie că este o problemă de bani sau de putere, what you end up doing is believing a lie, prin toate acestea sfârșești prin because a I'm crede arguing that the weight o of evidence minciună. shows us that we're required to remain as a corporate body or a group. Pentru că eu cred că greutatea dovezilor ne arată că Dumnezeu cere de la noi să rămânem împreună ca un grup. And Satan and Satan's agents are doing all they can Iar Satana și agenții săi fac tot posibilul to divide and conquer. ca să ne separe și să ne So cucerească. there are some shakings that happened before this, Au fost și anumite zguduiri care au avut loc înainte de but we've got a acestea, fairly new membership, and many of us don't go that far back in our minds, so we're not probably aware of them. Sunt destul de mulți noi aici și nu aș vrea să mergem atât de departe în trecut. But 2012 wasn't the only shaking. There have been others. Însă 2012 nu a fost prima zguduire, am mai avut tot și altele înainte. We've got to 2019, Ajungem la anul 2019. and we're in 23 now, so that's 4 years ago. Acum suntem în 2023, deci e cu 4 ani Any în shakings urmă. after 2019? Ce zguduiri au fost după 2019? Didn't the Grand Prix Okay, so someone, so your name again, Phil? Phil said the French ministry split sometime after 2019, which is correct. Cineva a zis că ministrul francez s-a separat cândva după anul 2019, ceea ce e corect. So I can't remember the year of that, but I'm not going to put that one down where a ministry splits. Nu mi-amintesc exact anul, nu voi trece asta când se separă, deci nu voi scrie așa că s-a separat I will, if someone remembers the year, ministry. actually, I will put that in. Cineva, dacă își amintește anul, voi nota. I'm going to be told off when the French hear this video because they're all sleeping at the moment. În 2020, 2022. So we've given them some. So we're just right in the middle. Mm, Thank you, Shemaine. 2021. mulțumesc și mie. Deci 2021. So the French ministry splits, and that you're correct about. That is a big issue. Ministrul francez se separă, da, și sunteți If you go back corect, a into that fost o story, problemă it's a mare. story of power, money, and theology. Dacă te întorci și la acea istorie, a fost o istorie despre putere, bani și teologie. Any else? Anyone remember anything else? Altcineva, vă mai amintiți? Bob. Wasn't there kind of a cultural split over the issue of dowry and all of that as it was shaking out, you know, and we're trying to understand that that's not part of equality? So I'm going to say in a sort of a general aspect, perhaps from 20 to 22, Elder Tess in her presentations is dealing with this subject, Cam de prin anul 2020, 2021, 22, Elder Tess a vorbit despre un anumit subiect that's particularly focused in Africa about the dowry system. care s-a focusat cel mai mult în Africa despre sistemul de zestre.
but I don't think there's actually a shaking that happens. No one, individuals might leave, but there's no group of people that leave over that subject, really. Într-adevăr, au fost anumite persoane, anumiți indivizi care au plecat, dar n-a plecat așa un grup unit. Gloria. Woman wearing pants. So Gloria said, what about women wearing pants or trousers? Spune despre cum e cu femeile care trebuia să, sau That ideea ca disturbs femeile people. să But I poarte don't think pantaloni. there was a split over that subject. Eu nu mai amintesc să fi fost o zguduire pe acest subiect. And I think it happened in 2019 when trousers were introduced or pants. Cred că lucrul a avut loc în 2019 când a fost introdus And I think acest most concept. men and women accepted that, except a few individuals perhaps. Dar cred că cei mai mulți, atât bărbați cât și femei, au acceptat asta, cu excepția poate a unor Aaron. indivizi. Go back before 2012. Sure. Was it Russell Williams and Aaron? So in 2008, I'm going to say, În 2008, aș zice, we might say into 2008, 2009. deci One of the 2009, largest fellowships in the movement at that time una dintre cele mai mari adunări din mișcare Was it- din acel timp, was in the United Kingdom, care era din UK, and they split. ei s-au separat And there again was doctrinal and interpersonal issues there. și au fost implicate atât chestiuni doctrinale cât și interpersonale And also around the same time, și tot cam în aceeași perioadă de timp we lost a large contingent of people from South America. am pierdut un mare grup de oameni din America de Sud. And they were based, I believe, in Colombia and Venezuela. Și cred că erau persoane care erau în Ah. mare din Columbia și Venezuela. Consider it a shaking in the movement. But what about the 2520 and the conference church? That did affect people in the movement. So Aaron's mentioned the 2520 and how the conference had rejected that message, and that affected this movement. Aaron întreabă cum ne raportăm la profeția de 2520 de ani și faptul că biserica a What year do you want to put for that? respins acea I think it was around profeție. started. And we got this fellowship on that in 2012. So I've got a UK, Colombia, and I've got the 2520. Deci avem UK, Columbia și 2520. And people began to be disfellowshipped around the 2012 period. Cu privire la acest subiect, 2520, au început unii oameni să fie dați afară din biserică, Okay, so I want to ask a question now. din biserica adventistă pe acel subiect. Are we in Vreau a să shaking pun o at the moment? întrebare. Suntem noi acum în Is mijlocul this unei movement being zguduiri? shaken? Este această mișcare zguduită? Donna, what do you think? Doamna, ce crezi? I see it, but I don't really see it much. So Donna says she doesn't think that we're in a shaking at the moment. Doamna spune că nu crede că suntem într-o zguduire acum. Larry, Larry, so Larry says if we did have one, it would be over the Sabbath and over equality. dacă am avea o zguduire, dacă ar fi o zguduire, ar fi cu privire la subiectul sabatului și al I take it that means egalității. you can't see one. Prin asta înțeleg că tu nu vezi una. No. Fair enough? Okay. So I'm just going to put a question mark here, Voi pune aici un semn de întrebare, not just because of the date,
nu doar cu privire la dată. But Larry said the Sabbath Larry a spus că sabatul and equality. și egalitatea, So he said, if there is one, it's possibly over the Sabbath and equality. dacă este una, ar putea să fie cu privire la subiectul sabatului și al egalității. But he can't see one either. Dar nici el nu poate să o vadă. Alison, Alison, first of all, answer yes or no. prima dată Oh, you don't know? răspunde da sau nu. Știi? Or being effective. And maybe, I don't know. So individuals are having struggles, Ea consideră că sunt anumite persoane, anumiți And that's indivizi shaking them? care se luptă cu aceste subiecte sau au I just want dificultăți to cu remind us, when we ce talk about privește aceste shaking, subiecte, dar nu sunt it neapărat means a separation, zguduiți. so they're leaving the movement because of some issue. Când spun zguduire, mă refer la persoane care părăsesc efectiv Păi? mișcarea motivat de un anumit subiect sau o anumită problemă. They don't, maybe already left. Emotionally are here, they're still alone. Okay, so Alison is going to say that I said, Alison spune că eu am zis, so it must be correct, asta înseamnă că ar trebui să fie corect, that people are struggling in, how did you describe it? How did I describe it? cum descrii sau cum spui că eu am descris. So she said, I mentioned this idea that people are here physically, but emotionally, spiritually, mentally, they're in a different place. Eu am spus la un moment dat că sunt oameni care sunt fizic aici cu noi, dar din punct de vedere mental, emoțional, sau îndepărtați David, sau what sunt does the Bible într-un call that alt loc. experience? Cum numește Biblia o astfel de experiență? So, okay, so David said that that's the Laodicean experience. David spune că asta este o Here experiență in la body, Odiceană, but not in spirit. faptul că ești prezent în trup, dar nu și în And spirit. which church has the Laodicean experience, Alyssa? Și give me care the number biserică or the name. are experiența la Odiceană? Poți să-mi spui numărul sau numele? 7. Biserica numărul 7. 7 and 5. Deci They're 7 și identical 5 churches. sunt biserici identice. So number 5 and number 7, Sardis and Laodicea, are Deci here Sardes și in body, Laodicea. but not in mind. Deci despre Sardes și Laodicea se spune că ele sunt prezent, cei And din both ele sunt prezente Alison and myself said that's cu a trupul, dar nu cu definition, mintea. apparently, of shaking. Și se pare că pentru Alison asta ar fi o definiție a unei zguduiri. So I want us all to think about whether you agree that that meets the definition or the criteria of a shaking. Și trebuie să vă gândiți la asta, dacă pentru voi asta reprezintă un criteriu pe care am putea Gloria. ca să o putem să numim că e o zguduire. So Gloria said there's a shaking over the subject of radical feminism in this movement. Gloria spune că există o zguduire cu privire la subiectul feminismului So that radical în would această infer mișcare. Asta ar that susține whatever radical sau ar feminism implica means or is, what it means or what it is or what it looks like, indiferent de ce anume înseamnă de fapt feminismul radical sau cum Gloria and I arată, would disagree. ar însemna că eu și cu Gloria, de fapt, nu suntem de acord legat de ce anume What are we being reprezintă shaken feminismul over radical. that about the subject of radical feminism? What's the difference? Și mai multe persoane crede ea că au fost zguduite cu privire la subiectul
Why do you like it and why don't I like it? What's the shaking? Feminismului radical și de ce crezi tu că unii sunt de acord și alții nu? Care este de fapt acea zguduire sau Any thoughts, Gloria? pe care tu o vezi? No. Okay, so Gloria's put radical feminism, but she hasn't explained why, which is fine. Gloria a spus feminismul radical, însă ea nu poate explica de ce. Kathy, Katy, I want to go back to Larry's question, and equality, or we can even throw radical feminism in that, because I think we're being shaken over that. These are what you've been talking to us about. so Kathy has said she wants to go back to what Larry and Gloria said. Katy spune că vrea să se întoarcă la ceea ce a spus Larry și And Gloria. Kathy says we are being shaken over the subject of the Sabbath, equality, and radical feminism. Și ea e de acord că noi trecem printr-o zguduire legată de sabat, egalitate If și I understood feminismul her correctly, radical. she says the evidence for that Și dacă eu am înțeles bine, ea spune că dovada este faptul că which the others didn't say, lucru pe care ceilalți nu l-au zis. is that I'm talking about it. Este simplul motiv, simplul fapt că eu So vorbesc Kathy's despre acest saying subiect. if I am addressing these issues, then it must be an issue, whether I realize it and I've got an agenda or God is doing something. However it's working, because it's being spoken of, it must be a subject of a shaking. Ce spune că fie că Dumnezeu conduce acest subiect sau este ceva care eu l-am planificat, intenționat, Kathy. ea spune că din moment ce eu discut despre acest Jackie. subiect, înseamnă că trebuie să fie o problemă și este o problemă în mișcare legată de acest subiect. So at the beginning of this meeting, I don't know if I said or if I asked if we're in a crisis, and many people said yes. Carry on. La începutul acestei prezentări, multe persoane, adică eu am pus întrebarea, suntem noi într-o criză? Și unii au zis da, adică mulți au răspuns că da. So what we're discussing now, Iar ceea ce noi discutăm acum, Jackie has said, is fleshing out or describing what that crisis is. Jackie a spus că And cumva three subjects or issues completează, dezvoltă acest been, subiect al crizei prin care brought trecem. forth. Și 3 subiecte au fost aduse în discuție. Kathy. Katy, I was going to say, because specifically questions were like, okay, how can we now take, exams on Sabbath? And, we've had the discussions about attire. I mean, women, we don't, we can wear pants, we can wear whatever. So we've had discussions on and messages on these things. I want to be more specific. It's not just this general Sabbath, but there's been specific discussions and teaching and radical feminism. What is it? Is how do we, there's differences in people's understanding. So the key point that Kathy has just brought forth punctul cheie sau ideea principală pe care Katy a spus-o acum is that there are strong, I used the word strong, she didn't, there are strong disagreements este faptul că există anumite dezacorduri about puternice how we view or how we approach these issues or what they mean. legat de modul în care vedem sau abordăm aceste subiecte și ce înseamnă de fapt And what I acest said subiect. earlier on, I want to just cycle back to, Ceea ce eu am spus mai devreme, vreau cumva să mă not întorc la just de unde theology am or pornit, doctrine, că nu e o chestiune de there's an doctrină, interpersonal aspect, sau există și acel aspect de doctrină, dar există și un aspect And- interpersonal that overlays upon this subject
here about the new gurus. Și toate acestea se suprapun cu acest subiect pe care l-am amintit aici I'm cu going to noi say the guru creation of the iPhone, and you'll remember that story. și crearea iPhone-ului și vă amintiți The cu toate acea tension between istorie, individualism and corporate activities. acea tensiune care s-a creat între individualism sau activitatea de grup. And without the lockdown that was created by COVID-19, we wouldn't be having this discussion. Și fără să existe acel lockdown creat de COVID-19, nici nu am discutat despre acest Because subiect. I'm going to call it the agenda, which is not fair, Voi numi asta o agendă, un of all plan these gurus ai cuiva, care nu știu dacă este that chiar have corect, allured society or humanity to have an individual experience over a corporate one, dar acești noi guru au convins cumva omenirea, societatea, că e mai important să ai o experiență, să ai mai bine să ai o experiență that could never individuală decât happen una de on the grup. scale that it did without COVID and the lockdowns that were associated with it. Și lucrul acesta nu s-ar fi putut întâmpla la o scară atât de largă la nivel mondial, precum And s-a this întâmplat movement has dacă nu ar fi become a fost victim of COVID. that. Și chiar și această mișcare este afectată, este victima acestui. But there are acestei individuals probleme. in our movement Dar există indivizi în această who mișcare have taken advantage of that, care cumva au profitat de aceasta, advantage of the phenomena or the situation that confronts humanity, au profitat de acea situație cu care omenirea se confrunta, which means you can be in the movement, care însemna că puteai să fii You în can continuare claim în to be in the mișcare movement. sau să pretinzi că ești în mișcare and at the same time just have an individual experience. și totuși în același timp să ai o experiență individuală. Because you can roll up to church now, Pentru că poți să mergi la you can attend biserică, church, da? Poți să participi la o anumită biserică, in your sau la pajamas, biserică, poți să participi la biserică în pijamale. because we have that ability to do it now. Pentru că acum avem posibilitatea să facem asta. So we can claim or pretend to have a corporate experience when it's actually an individual one, because we're all doing our own thing. Și putem să pretindem că este o experiență de grup, dar de fapt este o experiență individuală, că fiecare face ce vrea. I used to go to Practic, a cumva. church Obișnuiam să merg la o where they biserică. forbade you from bringing water into the sanctuary. Obișnuiam să merg la o biserică unde îți interziceau să ții apă cu And tine now we have people having breakfast in the sanctuary. în sanctuar și acum sunt persoane care iau micul dejun în So sanctuar. things have changed a lot. Deci lucrurile s-au schimbat mult. So the point that I wanted us to understand on that Ideea pe care am vrut ca să o înțelegem, people who have differences with their neighbors este faptul că oameni care au neînțelegeri cu aproapele lor can claim to be in the movement in body, și care pretind că sunt în mișcare cu but I question trupul, whether they're actually in the movement in the spirit. însă eu pun sub semnul întrebării faptul că Go back to ei the story of sunt în Noah. mișcare în spirit. Dacă ne întoarcem la timpul lui Noe, That time slot in that story is only, I'm going to say a couple of years, several months. acea perioadă de timp din acea istorie, cred că e vorba doar de câteva luni sau ani. I'm going to say sons in general. We might just pick on one of them. Voi spune fiii lui Noe la modul general, We might just pick on the men and not the women. sau am putea să vorbim doar de bărbați, nu și de femei. But do you think they all became sinners when they entered into the new world? Credeți că ei au devenit păcătoși după ce a început lumea nouă? You don't think their father knew what the children were really like? Credeți că tatăl lor nu știa cum erau de fapt acei copii? People are
hundreds of years old. I don't know how, I can't remember how old they were, but they're not teenagers. The parents or Noah knew what his sons were like. Nu e vorba de niște adolescenți, pentru că Noe știa cum erau fiii lui. Pentru că ei So aveau they o vârstă enter into that experience destul de in înaintată. body, but not in spirit. Așa că ei intră în acea experiență, trec prin acea experiență cu trupul, dar nu și cu So- spiritul, cu sufletul. The reason why we've discussed that point Motivul pentru care am discutat acest is because aspect all of these shakings, este pentru că toate aceste and scuduiri, maybe this one's an anomaly, și poate asta este o anomalie, but all these shakings were both in ideology and physically. People split, people left. We no longer see them. însă toate aceste separări, e vorba de oameni care au părăsit mișcarea și nu mai îi vedem, nu mai sunt cu noi. And by that definition, Da. Și prin această definiție, we can't be in the shaking now n-am putea zice că acum nu suntem într-o because no one's scuduire, leaving. pentru că nu vedem pe cineva care să dispară, să plece, So efectiv. we started this story months ago. Am început să discutăm despre acest subiect, această istorie, cu câteva luni with în this urmă. podcast. And N-am înțeles cu slowly acest but surely, podcast despre I'm going to care say am we've discutat either come despre to the noi stage or cu, we're getting to the place și începem să ne apropiem de un anumit punct where, if not all the pieces, at least some of the pieces are coming together now. în care cât mai multe piese deja se leagă una cu alta. Because once we take this idea about individual and corporate experiences, Pentru că odată ce luăm această idee cu privire la experiențele individuale sau cele de grup and overlay it over these shakings, și să suprapunem aceasta peste aceste zguduiri, compare, contrast, vedem o comparare, And un combine. contrast și o combinare. remember we do combine lines together. Vorbim despre combinarea mai multor linii We do combine thoughts. 1 + 2 = 3. sau combinăm anumite gânduri. 1 + 2 = 3. What I want us to see Ceea ce am vrut ca să vedem is that according to the Laodicean experience, which is an old doctrine, este că, conform cu experiența laodiceană, care este o învățătură that you veche, can be in a place in body, but not in spirit. spune că există această experiență în care cu And I'm trupul ești suggesting undeva, dar cu that spiritul meets the nu. criteria of a shaking. Și eu sunt de părere că aceasta întrunește criteriul a ceea ce noi numim Because a zguduire. shaking is a separation. Pentru că, de fapt, o zguduire înseamnă o separare. And we know that there's a tension between the literal and the spiritual. Și noi știm că este cumva o tensiune între literal și spiritual. And all those literal stories in the past have to be understood and looked upon in their fulfillment spiritually. Că toate cele istorii din trecut trebuie privite și trebuie înțelese azi în mod spiritual. So when Larry and Gloria and Kathy said, we're in a shaking and it's at least to do with these 3 issues, Și când Larry și Gloria și Katie au spus că există o zguduire în rândul nostru și că are de a face cel because I puțin cu keep on aceste going 3 on about subiecte, them over and over again, de aceea eu tot insist asupra acestor And subiecte therefore- din nou și din nou. Kathy said, by definition, you may or may not agree with her that that's a definition. Și Katie spune asta implică automat, prin definiție, There's a faptul minimum, că she's saying, este o he's zguduire. not wasting his breath for no reason. Cumva Katie vrea să zică că el nu-și răcește gura degeaba.
So pe what I aceste want us to subiecte. see is that we're in a full-blown shaking. We might call it a crisis. But it looks and feels different to all of these ones. You can't target either an individual or a fellowship or a ministry. Say we had a fight with them and they left. But everything else, all the other dynamics remain the same. And remember, I'm saying that money is power. And as soon as you start talking about power, you know that these issues are related to the subject of power. So as we close, I want us to go away this evening Pe măsură ce încheiem, vreau să rămânem în această seară thinking about the similarities and the difference between the shaking that we are in at this moment gândindu-ne la asemănările și diferențele dintre zguduirea prin care trecem în momentul de față and all these other ones. și toate celelalte. So no one's used the word enemy, Nimeni nu a folosit cuvântul which is good, inamici, ceea ce este un lucru but I'm going bun, to use that word. însă eu voi folosi acel Because when cuvânt you go through all of this, you see that this is a story of two protagonists or two enemies. Vom vedea că de fapt este vorba despre doi inamici sau And the două difference personaje between all principale of în toate aceste these istorii. Însă diferența față de toate acestea is that now the enemy is within the gate. este faptul că acum inamicul este cumva So Alison said în earlier, cadrul nu știu, gard, este în you interiorul might be here gardului. in body, but your mind is somewhere else. Deci, practic, tu ești aici cu corpul, cu trupul, dar mintea ta este în altă parte. Which means you've been shaken out, Ceea ce înseamnă că ai but you're fost still here. cumva cernut afară, dar tu ești tot aici. The fight or the exchange or the battle has already occurred, Cumva bătălia sau această didn't luptă leave. a avut deja loc, dar tu nu ai whatever părăsit, nu ai reason you plecat. remained. Dintr-un anumit motiv, tu de fapt ai rămas. And that's the difference between all of these, because they actually left. Și asta este ceva diferit față de toate celelalte zguduri, pentru că atunci efectiv au plecat. And that's why this one is harder to identify. And perhaps we think, I can't see any shaking. I can't see a real crisis. Și este mai greu de identificat, de aceea poate unii pot să zică, eu nu văd nicio zguduire, nu văd nicio criză. So if this is correct, Așa că dacă lucrul acesta este corect, it behooves each of us to examine ourselves and see if we're in the faith, of course. asta cumva ne obligă pe fiecare dintre noi să ne examinăm îndeaproape If și we're să vedem here dacă noi only suntem in încă în body, credință. but not in spirit. Dacă noi suntem, de fapt, prezenți aici doar cu trupul, dar nu și cu spiritul. Haideți să ne rugăm. Holy God, Dumnezeule Sfânt, we thank you that we have the gift of life, îți mulțumim că avem darul vieții, the opportunity to choose posibilitatea de a between what alege is right and what is wrong. între ceea ce este corect și ceea ce este And that, like greșit. you, we have the power of choice, Și că tu ne-ai dat puterea de a alege, The de a lua choice decizii, to do what Cain did, puterea de a alege ceea ce a făcut go Cain, into a path, into a land of his own choosing, aceea de a merge într-un teritoriu pe care l-a dorit or el, to pe care remain l-a ales, in the kingdom of heaven, in your kingdom. sau să rămânem în împărăția lui Dumnezeu, în împărăția ta.
as each of us departs today, Pe măsură ce fiecare dintre noi pleacă azi, may we take the opportunity to Yes. examine ourselves ajută-ne să ne luăm timp, să ne and examinăm to pe be noi certain înșine, if we are in the faith. pentru a ne asigura dacă suntem în credință sau nu. Which can no longer be marked Lucru pe care nu-l mai putem marca by our physical presence, prin prezența noastră but by fizică, our mental, emotional, and spiritual presence. ci prin prezența noastră mentală, emoțională și Help spirituală. me, Ajută-mă, te rog, și help pe each of mine us și ajută-ne pe fiecare dintre to noi be in the faith. să fim, să rămânem Amen. în credință. Amin. Thank you. Mulțumesc.